Am căzut. Acolo am căzut. Nu știu dacă se vede. Taci. Am căzut acolo. Și uitați-vă o leacă ce am pățit. Aia e. Și uitați-vă acum. Trebuie să mă îngrijesc eu acum. Taci, marș mușcă. Acum. Aia e. Se mai întâmplă, da. Ustură foarte tare, n-aveți idee. Încerc eu să fiu acum bărbat. Mare bărbat. Acum trebuie să fac TikTok de la gen. Știți? Mam! Nu știu, boys! Dar mă ustură, mâncați așa! Pleacă, dar mă ustură. N-am căzut niciodată cu bicla. Doar o singură dată, în fața la Mariana, la pietrișul ăla. Da, tare? Cu bicicleta asta? Nu ca tine, m-am julit puțin în cot și pe mâna, dar nu eu pot să îngheț. E mai bine pe genunchi decât pe cotă, zic eu. Nu, nici nu mă ustura. E mai ok. O da mai că cu pudă ca să... Cu ce? să nu mai... Da, deci voi să nu încercați asta. Făcut aici, mare sal. După aia m-am... Ce? Nu te filmez. Ia să filmez și pe asta. Sperăm că nu se duce în cap. Da. Slăbuț. Nu acolo trebuie să sare. Uitați cum încurge. Spuneți că e baltă. Dar aia e până la urmă. Mă, cam puțin, măi, frate. Dar aia e până la urmă. Nu mă așteptam că voi păți așa ceva. Aveți grijă și voi, purtați genunchiere, cochiere, habar n-am. Uitați-l. Na, la ce mai port eu o cască? La ce aș mai purta eu o cască? La ce aș mai purta eu o cască de asta? Stai să nu ți se vadă fața. La ce aș mai purta eu o cască de asta? Dacă eu cad... Ce glume bună, să nu mai faci niciodată. Uitați. Acolo mi-au cerut șervețelul meu, dar ce n-ai bani să fac? Deci, stai puțin, eu am... Stați să vă arăt. Ai grijă la leacă de apă. Deci stați să vedem. Cu bicicleta asta. Asta mai face glume proaste după ce mi-e încurge baltă de sânge. Oh my god, mai să nu-mi dau acolo. Bun. Deci, am mers de aici, am sărit, uite acolo. Să nu intră și asta în mine. Am luat-o pe acolo. Da? După am sărit mare aici. M-am întors pe acolo, mâncați aș gurița ta. M-am întors pe acolo. Și aici am căzut. Spune ceva. Ori mai semn. Da, mai vreau, știi? N-am ce face. Uitați. Ce să fac? Aia e până la urmă. Dar aveți voi grijă. Abar nu știu. La revedere, să aveți grijă.